Hei, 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 hei! Salutare, dragii mei! Wow! Aglomerație, bă, băiatule, aici în Sibiu. În sfârșit au terminat de renovat stadionul. Cred că zilele astea sunt și ceva, zilele părților deschise sau ceva de genul. Chiar ar fi interesant de văzut înăuntru. Ce mai faceți, băi, dragilor? Nu ne-am mai auzit de foarte mult timp. Nu ne-am mai plimbat cu Pixie de foarte mult timp. Am scos-o astăzi pentru o plimbare așa scurticică prin oraș, pentru că, niște moș Crăciuni. Pentru că mergem să o spăl un pic. Uite, știu cât de... Aoleu, cum arată, Jesus! Mergem să o spăl puțin. Să-i fac plinul de benzină ca să o pregătesc și eu pentru iernat. Deja e decembrie, se apropie Crăciunul. Am văzut și niște șanse de ninsoare, așa că nu prea mai e vreme de plimbat. Vorba aia, nu m-am plimbat eu când era soare și frumos afară, dar iarna. Da, mă, uite, vezi, e aglomerat și în Sibiu, deci nu e chiar așa orașul pustiu. Se aglomerează și aici, mai ales dimineața. Am auzit că eu nu merg dimineața prin oraș cu mașina sau cu motocicleta, dar am auzit că sunt ambuteiaje. Dar... Mi s-a părut mie sau semnaliza stânga și a făcut dreapta? Mă rog. Sunt ambuteiaje, dar pentru că e orașul mic și ambuteiajele sunt mai mici. În altă ordine de idei... Oh, Pixie! Poate la anul, Pixie, ne plimbăm mai mult, că anul ăsta te-am cam ignorat, săraca de tine. Da, băi, nu știu ce a fost anul ăsta, nu știu de ce... Deci eu cu Pixie nu ne-am plimbat atât de mult. Hai să mergem și noi în dreapta. Da, poate pentru că am fost și ocupat. Ca să caut niște motive și niște scuze. Poate pentru că am avut tentativa aia mega eșuată de concediu și excursie. Și în două zile m-a plouat cât pentru un an întreg. Poate pentru că mi-am luat bicicleta și... în weekenduri am avut mai degrabă chef să mă plimb cu bicicleta decât cu motocicleta. Chiar, uite, chestia asta e o chestie ciudată, pentru că am avut weekenduri în care m-am întrebat, băi, cu ce să ies, cu ce să mă plimb, cu motocicleta sau cu bicicleta. Și deși motocicleta îți oferă un range mult mai mare și locuri mai îndepărtate unde poți să ajungi, am simțit întotdeauna că atunci când sunt cu bicicleta am o libertate mai mare decât cu motocicleta. Nu știu, nu pot să-mi explic treaba asta. Poate pentru că poți să mergi pe unde nu poți să mergi cu motocicleta, sau poate pentru că nu ai tot echipamentul ăsta pe tine. Chiar nu pot să-mi explic. Sunt curios dacă mai sunt dintre voi care au la fel și bicicletă și motocicletă și la fel au feeling-ul ăsta că au cu bicicleta o libertate mult mai mare. Nu știu dacă vedeți voi acolo în față munți așa acoperiți de zăpadă. Se vede foarte, foarte frumos, da, pe GoPro. Din experiență știu că nu o să se vadă aproape nimic. Se vede foarte, foarte frumos. E destul de aglomerat pentru ora asta. Nu știu cât e ceasul acum. Este 3 după masa sau 4 după masa, nu știu exact. Am crezut că o să fie mai liber, sincer, dar că sunt mașini destule. O să țin de acum cu husa pe ea ca să nu mai ajung așa săraca. Pentru că de fiecare dată când voiam să o iau la plimbare, mai întâi trebuia să mă duc cu ea la spălătorie. Cred că ar sta mult mai bine cu husa pe ea. Uite, minte n-aș, ajungem și la spălătorie. Hai să dăm cu de-asta de jante, lanțe jante.
Așa, perfect. Asta mai întâi. Așa, dăm și pe aici, așa. Cu ăsta de jante. Pe jante, cu ăsta de jante. Și pe roți, și pe aici. Și pe aici, și pe motor. 30 de secunde, repede. Jet spumă, nu. Spumă frișcă. Luăm frișcă. Frișcă. Dăm cu frișcă. Așa s-o frișcuim toată. Mâncava tata pe ea. A, ce-am frișcuit-o. Frișcuiește-te și pe număr, și pe aici, și pe la funduleț, da. Am frișcuit-o toată. Și apoi o curez așa pe aici, pe la hodiță, pe sub rotițe. Da. Asta era foarte murdară. Șezutul. Așa, fata, bravo, să fii și tu frumoasă și curată și pe oglinjoare și pe rezervoare. Da, fata, bravo, fata. Așa, domnule, hai să facem și o clătire de 2 bani, de 2 lei. Cât ne ajunge 2 lei. Hai, ia și-l pe ăsta, ia-l, mănâncă-l. 1 minut 30, perfect. Pentru... luăm pistolul acesta și dăm cu osmoză. Osmoză. Ia, fata, osmoză. Ia cu osmoză de aici, de la tata. Hai, hai, peste tot. Ia cu osmoză, mâncare-ar tata pe ea. Dă, fată, cu minte. Sincer, am vrut să fac treaba asta acum câteva săptămâni, dar pentru că nu mai mișcasem de foarte mult timp, nu mai aveam baterie deloc, canci. Așa că trebuie să o pun pe redresor. Am un Optimate din ăla pe care poate să stea toată iarna. Și acum, că are baterie fresh, facem și curățică, îi curățăm și lanțul când ajungem acasă. Fie fata curată și frumoasă pentru la iarnă. Ce facem la iarnă? Cu motocicleta nu o să mă mai prim. Mă primiți cu bicicleta? Am văzut că numărul view-urilor e mult mai mic la clipurile cu bicicleta. Nu prea vă place. Sau cu ce? Cu schiurile? Dar nu știu să merg pe schiuri. Trebuie să învăț. Vedem noi ce o face și la iarnă. Eu am speranțe că o să fie așa o iarnă mai blândă și măcar cu bicicleta o să pot să mai fac un pic de mișcare. Unde era asta? Aici. Da, dragilor. Vedem să fie. Vă mulțumesc că vă uitați la mine, că vă uitați la Pixie, că vă uitați la noi toți. Și ne-am vedea și în clipul următor, oricare ar fi el. Hai, Pixie, uscă-te. Mi-au și-o mănușile de aici. Gata, fata e curată. Să se mai usuce eu un pic, dar în principiu e bine. Ah, cred că m-am mutat la funduleț. A rămas puțin udă șaua. Ah, hai să nu luăm pământ de pe aici, mergem încet. Să nu murdărim la loc. Mergem să băgăm și niște benzină. E bine ca peste iarnă să fie rezervorul plin până în buzele de sus, ca să zic așa. Poate face condens apa din benzină, pentru că de ce nu, în benzină e și apă. Și condensul se ridică, bineînțeles, în sus, la buzele de sus. Și ruginește rezervorul. De asta e bine să pui plin ochi, ca să zic așa. Atunci când stă mai mult motocicleta, dar nu neapărat peste iarnă. Poate să fie și peste vară dacă nu te plimbi cu ea. Ia să vedem. Ia uite, și aici trebuia să spăl un pic. Am înțeles că
nu sughite la 95. O să punem 95. Voi m-ați învățat. Haide, tată. Ia de papă. Gata. Acum, chiar când ne luăm la revedere, am mai avut vreo 2-3 tentative până acum, pentru că nu știu cât mă ține bateria la GoPro. Dar acum am terminat tot ce aveam de făcut pe aici prin oraș. Mergem acasă, curățăm lanțul bine-bine, îl ungem bine-bine și punem husa pe motocicletă și o lăsăm să se odihnească, să se hodinească. Just happened.